Clipe de panică pentru două fetițe de 2 și 10 anișori după ce mașina în care se aflau ca pasagere s-a tamponat frontal cu un alt vehicul. Una dintre copile a ajuns la spital. Totul s-a întâmplat în data de 10 noiembrie, în jurul orei 11 și 30 de minute, în apropiere de localitatea Fundul Galbenei din Raionul Hâncești. La fața locului imediat s-a deplasat poliția și ambulanța. Oamenii legii au stabilit că totul s-a întâmplat după ce o șoferiță de 51 de ani, din motive neclare, ar fi ieșit pe contrasens și s-a tamponat frontal cu un alt vehicul condus de un tânăr de 30 de ani. În mașina șoferiței se aflau și două copile de 2 și 10 ani. Fata cea mai mare a fost preluată de medici și dusă la spital. Poliția din Hâncești urmează să stabilească din ce cauze șoferița de 51 de ani nu s-a isprăvit cu ghidajul și a ieșit pe contrasens, provocând impactul.